Hello guys, eu sunt Paul și acesta este un nou videoclip de pe acest canal și în acest videoclip voi face back to school, așa că haideți să trecem la treabă. Deci, vă voi arăta la început ghiozdanul. Scuzați-mă că sunt în mașină, dar n-am găsit alt loc unde să fac acest videoclip. E bine și aici. Acesta este ghiozdanul, am două compartimente, acesta mare și acesta mic. Îmi place foarte mult. Și da, acum vă voi arăta caietele. Am destul de multe. Deci primul caiet este acesta de desen. Al doilea este acesta de română. Acesta de muzică. Asta de geografie, asta de biologie, asta de matematică, care nu prea îmi place că e cu fotbal, asta din nou de matematică și astea restul. Asta e de română, care îmi place mult, asta din nou de română și astea restul sunt de română. Și am terminat cu caietele, acum voi trece la celelalte chestii. Dar nu mi-am luat caiete. Este foarte cald aici în mașină. Așa, acum mai am această chestie care nu mai știu cum este zice. Am de anul trecut, este albă și e foarte bună. Mai avem acest pahar de desen. Mai avem pensule. Să știți că acoarele nu mi-am cumpărat încă, dar mai mi-am cumpărat un capsator și chestii de capsator. Am sticky notes. Mai am câteva. Mai am aceste brush pen-uri. Sunt 5, le-am de anul trecut de la prietena mea. Mai am această riglă care se face așa. Este verde, am de anul trecut. Această chestie pentru combinat culori la desen. Și acest penar care este din nou de anul trecut și am să vă arăt ce am în el. Această ascuțitoare cu panda, această radieră, un marker, două creioane, un pix verde, un pix, un stilou, un pix roșu și alte chestii de anul trecut, dar acesta este penarul. Știu că acest videoclip este cam scurt, dar mă rog, acestea sunt toate rechizitele mele, sper să vă placă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share și să vă abonați la acest videoclip. Ne vedem data viitoare, pa și succes în noul an școlar!